După ocuparea Sibiului de către principele Bathory și în mijlocul unei noi epidemii de ciumă, magistratul decide construirea unui ultim bastion al cetății noastre. Numele de Soldiș vine de la plata, solda, mercenarilor angajați de cetatea Sibiului într-o apărare a sa. Prin construcția bastionului s-a dublat zidul din această zonă, adică strada Shaguna de astăzi și poarta bastionului Cizneiei. Apare astfel Tvingărul, spațiu dintre cele două ziduri, ce apoi a dus la apariția parcului Astra, denumit inițial Soldiș. Bastionul Soldiș este construit între 1622 și 1627. Bastionul includea și rondelul construit în același loc în 1552. El se unea cu zidul de incinta 4 a fortificației Sibiului printr-un zid de linie dreaptă. Este de fapt elementul care unea cele două centruri ale orașelor de sus și de jos. El apăra și arsenalul orașului aflat în piața armelor. Bastionul este realizat din cărămidă în mare proporție, cărămidă la care se adaugă și bolovani. Zidul are o grosime de 2 metri și o înălțime de maxim 10 metri. În interiorul bastionului, amenajarea pământului avea scopul mutării rapide și eficiente a tunurilor. La baza acestuia se află un tunel ce este de fapt un culoar de comunicație între exteriorul și interiorul bastionului. Acesta a fost și încă este rost de multe vise despre misterioase tuneluri și catacombe ale Sibiului. Dispariția pericolului militar îl convinge pe Michael von Bruckenthal să amenajeze pe bastionul Soldiș o grădină publică, aceasta fiind germenul viitoarelor parcuri ale Sibiului. Grădina avea o fântână, o oranjerie și o colină cu bucăți aparente de stângă. Aici au existat și tunuri decorative. În secolul al XX-lea, pe zidul de sud este aplicată din marmură o stemă a Sibiului. We'll be right back.